mulțumesc că și astăzi facem un videoclip în care eu o să mă rog cu vărmiu și vă rog, deja am murit. Deja am murit, deci nu avem ce să facem. Not my problem, dashes and my problem. Și nu mai am mai făcut unul, dar l-am stricat din greșeală. Așa că nu n-a făcut. Din greșeală, sis. Când m-a luat ăsta, bab, hai bab, șais bab, când m-a luat, când, că mă iau cu răul, când m-a luat, când, sis, când m-a luat. Ai deja, mamă, cât are ăsta, primul, da, îl vedeți, primul. Din dreapta. Mamă, cât are, fratele, mamă. Cum am dus? Lasă-mă pace. Vreau să mă joc. Frumuzină, hai. Andrei, mă, spate, unde din asta? Mama, cum i-a dat-o? Cum i-a dat-o? Oh. Pentru că el se joacă acum pe calculator și el se joacă mai bine pe calculator decât pe tabletă, Andrei, pentru că nu poate pe tabletă. Și am încă o întrebare. Să-ți scăpare de acum. De ce el aici are păr și aici nu? Gen, pe jos. Că pare că vă dați seama că... What? Not my problem, this ain't my problem. Eu mă joc aici. Nu știu ce zice Andrei. Când vede că eu mă joc. Și el face... Nu știu ce zice, dar... Da. Not my problem, not my problem. Mamă, frate, ați văzut? Dă-i, Andrei, dă-i că nu mai am viață, gen. Am foarte puțină. Ați văzut? Mamă, ce frig. Foarte frig. De ce e frig? Pentru că eu sunt în living. Sunt în living pentru că vreau să filmez în liniște. Ca să aud doar vocea mea, nu știu. Televizorul ursul și mașa, da? Între ghilimele. Bă, câtă lume. Când a apărut așa de multă lume? Not my problem, that's just my problem. Cred că să închid aici, că mi-e frig, nu mai pot, mi-e frig. Da, chiar mi-e frig. Mi-e foarte frig, foarte. Deoarece v-am zis că stau în living și ca să stau cu voi. Ce, știți? Asta. Dar vine căldura din ce? Nu, din ce? Da, vine căldura din cameră. Not my problem, dashes ain't my problem. Aia abia are 21. Bro, what? Not my problem.
Ok, cred că să închid aici. Nu uitați să vă abonați și să dați un like și să vă abonați. 116 rămân. Tot cu 116 am rămas. Așa că dați și like-urile nu prea mă interesează, dar subscribe-ul, da. Foarte mult m-ar interesa subscribe-ul. Dar și like-urile mă interesează, bineînțeles. Că da, bineînțeles că mă interesează și like-urile. Ciao bella, ciao bella, Mamă, m-a ridicat în sus. Ciao bella, Mamă, ce-am dat-o? Nu știu dacă am dat-o eu. Nu știu dacă am dat-o. Nu știu dacă... A, dar eu am zis că închid asta, dar nu l-am mai închis. Lasă, mai țin atâta. Da, unde e fata aia? Unde s-a dus? Așa. Pam, nu-i pam. Au abia 0. Au abia 0. 6, 7. Aveai 13. Ok, nu uitați să dați subscribe și like. Pa, pa! Pa!